Salutare tuturor! În clipul de astăzi am să fac un test de autonomie cu un Hyundai Kona electric, versiunea SX2 din 2025, având bateria mică de 48 de kWh. Temperatura de afară este de minus 10 grade Celsius, iar ca traseu o să fac un drum Constanța-Tulcea-Mahmudia și retur, un drum de aproximativ 350 de km dus întors. Bateria de la mașină încărcată la 100% la plecare, de asemenea făcută și precondiționarea la baterie de 2 ori și tot nu a fost suficient, practic cred că mai avea nevoie de cel puțin încă o precondiționare de 30 de minute ca să ducă bateria în temperatura normală, probabil un 20-21 de grade. Autonomia afișată la plecare 301 km, imediat ce am setat căldura la 20 de grade în mașină, a scăzut autonomia la 293 de km. Viteza de deplasare o să fie de 90 de km pe oră, modul eco activat, temperatura din mașină setată la 20 de grade, șofer plus pasager și vreo 15 kg de bagaje. După cum puteți vedea, autonomia afișată la plecare cu bateria încărcată la 100% este de aproximativ 300 de km, iar temperatura de afară este de minus 10 grade, iar ca o comparație, aici aveți autonomia afișată vara, tot la 100% capacitate în baterie, dar la o temperatură de 19 grade afară. Avem o autonomie de 450 de km. Aici avem autonomia rămasă după doar 13 km parcurși. După cum puteți vedea, ne arată 261 de km rămași. După ce am făcut 40 de km, autonomia afișată a scăzut la 207 km, iar consumul mediu este de 22,6 kWh la 100 de km. După puțin peste 78 de km făcuți, autonomia afișată a scăzut la 134 de km, iar consumul a crescut la 23,4 kWh. După o oră și 34 de minute de la plecare, am făcut 114 km, autonomia afișată este de 85 de km, iar media de consum este de 22,2 kWh. Și am ajuns în Tulcea, am făcut 137 de km în aproape 2 ore, cu un consum mediu de 22,1 kWh. Autonomia rămasă în baterie este de 23% sau 50 de km. Chiar la intrare în Tulcea avem câteva stații de încărcare de la iHunt, stații de ultimă generație, chiar noi, stații ce pot încărca cu un maxim de 240 de kW. Aici am pus mașina la încărcat, fără să facă precondiționarea la baterie. După cum puteți vedea, viteza de încărcare este de 25 de kW. Practic, cu această viteză de încărcare are nevoie de puțin peste o oră ca să ajungă la 80% în baterie. Această viteză de încărcare este influențată în mod direct de temperatura de afară, mai exact sunt minus 10 grade Celsius.
După aproximativ 30 de minute, bateria s-a încărcat până la 52%, iar viteza de încărcare a crescut la 30 de kW, temperatura exterioară fiind de minus 10 grade Celsius. După aproape o oră, bateria s-a încărcat până la 71%, viteza de încărcare fiind de 24 de kW și aici trebuie să ținem cont că nu s-a făcut precondiționarea la baterie. De aici și aceste viteze foarte mici la încărcare. La 72% am oprit încărcarea, temperatura de afară se menține la minus 10 grade Celsius, autonomia afișată în modul Eco fiind de 203 km. De aici am plecat spre Mahmudia, un traseu de 30 de km. uneatecistă din mine, unde nu că iau personajul în totalitate, ci că... Aici am ajuns în Mahmudia, temperatura exterioară de minus 8 grade Celsius, procentul rămas în baterie este de 64% și autonomia rămasă de 179 de km. De aici, din Mahmudia, am plecat înapoi în Tulcea. Am ajuns în Tulcea, la aceeași stație de încărcare de la iHunt, mai exact am ajuns cu 50% în baterie și 142 de km autonomie. Aici am pus mașina la încărcat, ca să avem suficientă autonomie să ajungem înapoi în Constanța. Afară sunt minus 8 grade Celsius, încărcarea a pornit de la 50% în baterie, viteza de încărcare fiind de 20 de kW, iar ca durată până la 80%, undeva la 46 de minute. Nici de această dată nu am făcut precondiționarea la baterie, de aici și vitezele mici la încărcare. După 20 de minute de încărcare, bateria a ajuns la 65%, iar viteza de încărcare a crescut la 27 de kW. Am încărcat bateria până la un procent de 87%, ca să fiu sigur că ajung până în Constanța. Practic am stat la încărcat puțin peste o oră. Autonomia afișată este de 254 de km, iar temperatura de afară minus 7 grade Celsius. Aici am plecat spre Constanța cu 86% în baterie și o autonomie afișată de 251 de km. Iar ca distanță până la locația mea la mine acasă, undeva la 137 de km de făcut. Temperatura de afară fiind de minus 6 grade Celsius, suntem în drum spre Constanța, media de consum afișată este de 20,5 kWh, temperatura de afară minus 7 grade Celsius, viteza este aceeași ca la plecare, 90 de km pe oră, modul Eco de condus. Aici am ajuns în Babadag, autonomia rămasă 218 km, media de consum a scăzut la 19,8 kWh, am ajuns în localitatea Baia, autonomia rămasă 188 de km, media de consum 19,3 kWh.
Aici am intrat în Constanța, mă apropii de casă, autonomia a rămas 106 km, media de consum a scăzut la 18,5 kWh, total kilometri făcuți astăzi, aproape 340. Și am ajuns acasă, minus 7 grade afară, 38% procent rămas în baterie, 96 de km autonomie rămasă, media de consum 18,5 kWh, total kilometri făcuți astăzi 346. Ca o comparație, am făcut același drum Constanța, Tulcea, Mahmudia și retur înapoi acasă, undeva prin vară, temperatura afară undeva la peste 20 de grade la dus, iar la întoarcere temperaturile au fost de peste 30 de grade. Practic am făcut fix același drum, 343 de kilometri dus întors, plecat cu bateria 100% de acasă și am ajuns înapoi cu 7% autonomie rămasă, fără să încarc absolut deloc în Tulcea sau pe tot parcursul drumului. Asta ca să vedeți cât de mult influențează temperatura de afară autonomia mașinii. Iar ca și costuri pentru această deplasare, totalul ar fi undeva la 80 de lei. Practic am încărcat mașina 100% de acasă, încărcată gratis din panouri fotovoltaice, iar în Tulcea am făcut un abonament la iHunt, cel mai mic abonament, mai exact cel de 80 de lei, ce include 50 de kWh. Practic costul pentru un kWh ar veni undeva la 1,6 lei. Dacă făceam același traseu cu o mașină ce are motor termic, benzină sau motorină, costurile cu această deplasare erau undeva la cel puțin 140 de lei pentru motorină sau 160 de lei pentru benzină. Practic, dacă am luat un litru de benzină la 8 lei, ori 20 de litri consum pentru această deplasare, ne-ar da undeva la 160 de lei. Ca și concluzii de final, dacă doriți să aveți viteze de încărcare cât mai mari, în special dacă știți că încărcați bateria de la stații publice, încercați să activați manuală precondiționarea la baterie sau setați ca destinație acea stație de încărcare. În felul acesta puteți obține viteze de încărcare mult mai mari, practic în final mai puțin timp petrecut la stația de încărcare. Hyundai Kona electric CX2 cu bateria mică de 48 de kWh. Vara, chiar și în condiții ideale de temperatură, mașina nu încarcă cu mai mult de 60 de kW, chiar și cu toate precondiționările făcute înainte. Mașina nu încarcă cu mai mult de 60 de kW. Acesta fiind probabil unul din minusurile acestei mașini. Cam acesta a fost și clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!